Doamnelor, domnilor, bine v-am găsit! Sunt Mariana Roller, aici e emisiunea Loc de Dialog. În colaborare cu autoritățile locale, bunele practici locale sunt analizate și examinate cu mare atenție. Ulterior, se determină care sunt mecanismele și pârghiile ce pot funcționa și care nu funcționează în anumite contexte. Astfel, Transparency International Moldova a desfășurat intervievarea locuitorilor din mai multe orașe ale țării pentru a afla care sunt părerile oamenilor referitor la activitatea autorităților publice locale, dar și la serviciile prestate de acestea. Astăzi, în cadrul emisiunii noastre, vorbim despre rezultatul acestei chestionări împreună cu invitații noștri, și anume doamna Janina Spinei, reprezentantă Transparency International Moldova. Vă salutăm, doamna Spinei. Domnul Andrei Bargan, AO Prospect și Mișlia. Bine ați venit la noi. Și doamna Maria Zugravu, AO Habitat Criuleni. Bun găsit, stimați invitați! Reieșind din situația actuală, situație critică pandemică din țara noastră, o să realizăm această emisiune online. Și aș vrea desigur să trecem direct la subiect. Doamna Spinei, am vrea să veniți cu anumite detalii ce ține despre această chestionare sau intervievare a populației din orașele Bălți, Criuleni, Cimișlia și Șoldănești. În ce constă sau care este scopul acestei chestionări până la urmă? Bună ziua, stimați! Câteva cuvinte despre proiect și despre intervievare, căci a fost o intervievare și nu un sondaj de opinie. Transparency International Moldova a realizat în anul 2020 un proiect care ține de angajamentul civic pentru o guvernare locală mai bună, proiect susținut financiar de către Biroul de Cooperare al Elveției în Moldova și de către Secretariatul Transparency International. Acum suntem pe ultima 100 de metri în realizarea acestui proiect. Am vrut să remarc că pe lângă alte activități pe care le-am izbutit în anul trecut, de rând cu mentoratul pe care l-am efectuat și instruirile la care au participat și care le-am organizat de comun cu colegii de la AO Prospect, Habitat și Clinica Juridică din Bălți, am efectuat și o intervievare a locuitorilor din orașele Criuleni, Bălți, Șoldănești și Cimișlia. După cum ați spus, am vrut să aflăm care sunt opiniile respondenților privitor la calitatea serviciilor publice, calitatea activității autorităților publice, în scopul de a îmbunătăți comunicarea cu autoritățile publice locale. Pentru că dialogul dintre APL și cetățeni are un rol foarte mare în dezvoltarea localităților. La baza acestei intervievări a fost un chestionar anonim, în care noi nu doar am vrut să aflăm care sunt opiniile privind calitatea serviciilor, dar și ce cred respondenții despre profesionalismul și încrederea în primar și în consilierii locali, care sunt acele domenii în care respondenții consideră că există cele mai multe probleme în dezvoltarea localităților, ce eventuale abuzuri în activitatea primăriei sau consiliilor locale în ultimii 2 ani remarcă acestea, la ce fel de informații ar fi vrut să aibă acces și, bineînțeles, care sunt propunerile lor față de edilii localităților pentru a îmbunătăți starea de lucruri în aceste orașe. În vizor am avut 12 autorități publice locale, e vorba de primărie, Consiliul Local, Agenție Servicii Publice, Poliția, instituțiile medicale, poșta, serviciile comunale și așa mai departe. 12 autorități publice locale. Da, ne ziceți, vă rog, în ce domenii au fost identificate anumite probleme și care sunt acestea, desigur că? În cadrul intervievării, respondenții din cele 4 localități au invocat de regulă cele mai multe probleme în activitatea instituțiilor medicale. Și aici vorbim atât de spitale, cât și de centrele medicilor de familie. Au invocat probleme în construcția și întreținerea drumurilor, în evacuarea gunoiului și în salubrizarea localităților.
precum au remarcat și probleme în accesul la informații, în asigurarea accesului la informații, în respectarea legislației privind transparența decizională, dar și în utilizarea banilor și proprietății publice. Și aici aș vrea să citez unele din opiniile exprimate de către respondenți. Spre exemplu, atunci când au vorbit despre probleme în activitatea instituțiilor medicale, interlocutorii din Cimișlia au spus că există rânduri foarte mari în instituțiile medicale și la medicii de familie, că oamenii care s-au programat de obicei nu contramandează înscrierea și nu anulează programarea și de aceea alții sunt nevoiți să solicite servicii contra plată. Respondenții sugerează că ar trebui de informat mai bine populația despre serviciile medicale care sunt prestate. La fel, de pildă, interlocutorii din Criuleni spun că ar trebui de dotate instituțiile medicale cu utilaje de diagnostic moderne, ca oamenii să nu fie nevoiți să se adreseze pentru investigații în capitală și să nu cheltuiască bani suplimentari pentru deplasare și pentru investigații. Consideră că trebuie de îmbunătățit accesul fizic pentru persoanele cu dizabilități în incinta instituțiilor medicale, că trebuie schimbate echipamentele și tehnica medicală în instituții. O altă problemă care îngrijorează, un alt domeniu care îngrijorează respondenții este asigurarea accesului la informații. Respondenții din Criuleni, spre exemplu, solicită mai multă informație pe pagina web a primăriei în ceea ce privește utilizarea banilor publici, plasarea proiectelor de decizii, astfel încât să fie suficient timp ca oamenii să se poată informa și veni cu propuneri în acest sens. Respondenții solicită o mai bună comunicare dintre autoritățile publice locale și cetățeni, precum și adaptarea informației într-un limbaj mai accesibil, în special persoanelor cu dizabilități, a celor care sunt slab văzători. Vreau să remarc că vorbind despre accesul la informație, atât respondenții din cadrul intervievării Transparency International, cât și monitorii noștri din teritoriu au identificat un fel de șiretlicuri ale autorităților locale care le permit să secretizeze abuziv unele informații. Și asta, în primul rând, ține de acele acte normative locale care sunt plasate pe portalul sau în registrul actelor normative locale. Iată, aș vrea să-i transmit stafeta doamnei Maria să le povestească ce a constatat ea, ce fel de decizii, ce fel de hotărâri se publică pe portalul Acte Locale MD. Doamna Zugravu, da, chiar am vrea să ne spuneți referitor la această problemă, ce ați identificat? Da, chiar cu mare drag. Mulțumesc, doamna Iana, ați specificat foarte corect că în procesul de monitorizare a documentelor financiare, a dispozițiilor președintelui, noi de regulă am constatat cu regret de fapt că într-o serie de documente cu caracter public, informațiile privind numele, prenumele funcționarului public, cât și suma alocată din bugetul Consiliului Raional sunt blurate. Dar aceasta, evident, contravine prevederilor legale și aici avem enumerate un șir de legi care, de fapt, se încalcă, cum ar fi legea cu privire la funcția publică și statutul funcționarului public, legea cu privire la libertatea de exprimare, la datele cu caracter personal, la statutul persoanei cu demnitate publică. Adică cumva aceste dispoziții sau funcționarii nu sunt documentați sau nu cunosc îndeajuns legislația, atunci când fac documentele respective publice, ca ele să fie în conformitate exactă. Dar cum motivează ei această lipsă de transparență? De fapt, motivează prin cel mai banal motiv,
că aceste informații sunt cu caracter personal. Sunt date cu caracter Însă nu trebuie personal. să uităm încă de o lege extrem de importantă, legea cu privire la declararea averilor și intereselor personale. Potrivit acestei legi, subiecții declarării, printre care sunt și funcționarii publici, sunt obligați să declare averile și interesele personale, să depună declarații. Iar aceste declarații, după cum știm noi, monitorii, reprezentanții ONG-urilor, sunt plasate pe pagina web a Autorității Naționale de Integritate și orice jurnalist sau orice ONG-ist sau orice persoană activă poate deschide aceste declarații și vedea veniturile primite de către funcționarii publici. Și în acest sens, dacă se blurează familiile subiecților în actele normative, dar și cuantumul acelor prime și adaosuri, de fapt este o încălcare a legislației care o admit conștient sau inconștient reprezentanții autorităților publice locale. Domnul Bargan, am vrea și dumneavoastră să ne ziceți, să vă referiți puțin la încălcările care se fac, pe care le-ați depistat, le-ați observat. Da, să fie și acces la informație, dacă continuăm, deci ideea Mariei că în registrul actelor locale sunt blurate nejustificat și numele și să spunem, unele sume publice, cum ar fi salarii sau premii și altele ceva. Deci, funcționarii noștri din teamă sau din asigurarea ca să fie asigurați ei, mai bine ștergem tot și atunci nimeni nu o să aibă o pretenție sau vreo reproș că, iată, numele meu sau a fost divulgat că am primit așa un premiu și așa mai departe. Deci, noi am constatat chiar cazuri când și, să mă scuzați, dar chiar și taxele locale care trebuie să cunoască toată lumea și ele erau blurate. Pentru că lumea blurează toate cifrele. De fapt, aici e mult de lucru și vom încerca încet să facem și aici o regulă. Vorbeam despre transparență și a vorbit Ianina Sfinei de la Transparency International Moldova că declarația de avere și interes personal, deci prezintă interes pentru ONG-urile noastre și în special noi cum am ajuns să le verificăm. Noi inițial nu am avut intenția să verificăm aceste declarații. Vorbim despre declarațiile de avere și interes personal pe care trebuie să le depună conform legislației fiecare ales local până la 31 martie în fiecare an, pentru anul trecut, pentru anul precedent. Inițial nu aveam intenția să verificăm aceste declarații la Cimișlia, dar în cadrul proiectului am avut un chestionar cu 50 de persoane aleși locale, funcționari publici și o întrebare era cine trebuie să depună această declarație. Și ne-a tras atenția că mulți din consilierii orășenești, din funcționari, nu știau, răspundeau greșit. Și atunci zic, ia să vedem, nu mai răspund greșit sau chiar și procedează greșit. Până la urmă s-a depistat că din 23 de consilieri orășenești, 8 nu au depus în termen sau au depus cu întârziere declarația de avere și interes personal pentru anul 2019. Am încercat să investigăm acest caz, am făcut un reportaj. Unii argumentau cu faptul că au depus în timpul la Comisia Electorală Centrală, în campania electorală, ceea ce este alt fel de declarație. Alții spuneau că pur și simplu n-au știut. Erau și de cei care spuneau că au obosit. Da, am depus anii trecuți și ce folos, nu mai vreau și dați-mi pace. Zic că, argumente au fost diferite. Faptul că s-a încălcat aici puțin legislația, legislația prevede niște amenzi din partea ANI, dar nu asta a fost scopul. Scopul a fost să-i sensibilizăm pe acești aleși locali, să fie exemplu pentru alegătorii lor. Și pe cât ne-a reușit, vom vedea deja anul acesta la 31 martie, dacă toți vor depune aceste declarații, înseamnă că s-au sensibilizat sau autosesizat într-un fel, dar deja în cadrul proiectului, în 2 luni de vară, 3 persoane au depus cu întârziere, adică s-au conformat legislației parțial. Deci totuși este un lucru bun. În privința transparenței, da, dar un simplu fapt că
proiectul monitorizarea planului local anticorupție Cimișlia este pentru 4 ani de zile, 2016-2020. Și când am început noi în iunie 2020, el nu era nici pe pagina web a primăriei. A fost nevoie verbală, apoi înscris să ne adresăm și el a fost totuși plasat. Noi credem că despre aceste documente, despre aceste lucruri trebuie să vorbim mai des, să cunoască și populația și dacă este un astfel de plan, să nu fie însertar, dar să fie scos acest plan, să-l cunoască lumea și chiar din când în când să mai deranjeze administrația locală, să spună că uite, aici sunt prevăzute niște activități, de ce nu le facem, de ce nu schimbăm situația. Și spunea doamna Ianina că la Cimișlia mulți s-au plâns în cadrul unui sondaj așa în stradă, se numește Vox Populi la noi la televiziune. Și se plângea lumea că a dat mită la spital, că sunt rânduri, că mă rog. Primarul puțin s-a obișnuit, a spus că astea sunt vorbe din stradă, de ce denegrați onoarea? Și atunci am spus că, zic că asta este un procedeu, se numește Vox Populi, adică vocea poporului din stradă. Și altceva, că nu primăria gestionează spitalul, dar acești oameni trăiesc în primăria Cimișlia. Spitalul este subordonat Consiliului Raional Cimișlia, Ministerului Sănătății, dar aici este mult de lucru, fiindcă multe reproșuri au fost în adresa serviciilor de sănătate. Domnul Andrei, dumneavoastră ați vorbit despre planul anticorupție care trebuia să fie discutat, care trebuia să fie inserat pe pagina web. Deci ne apropiem de o altă problemă, de un alt domeniu foarte important despre care spun respondenții și anume transparența decizională. Deși există un cadru legal în acest domeniu, autoritățile, nu doar centrale, dar și cele locale, nu îl implementează așa cum ar trebui să fie. Ce ne spun nouă respondenții? Spre exemplu, aceiași respondenți din Cimișlia spun că deciziile se iau fără populație, cu ușile închise și doar cu consilierii, că trebuie de atras atenția populației, de atras populația la luarea deciziilor, de informat despre proiectele care sunt puse în discuție și, bineînțeles, de luat atitudine față de propunerile oamenilor. Respondenții din Criuleni spun că e nevoie de o transparență maximă. Doar așa populația va avea curaj să participe mai des la luarea deciziilor. Trebuie să fie luate în considerație propunerile populației. Iar în Bălți, oamenii spun pe șleau că multe lucruri din primărie se fac pe ascuns. Participanții la luarea deciziilor sunt selectați în dependență de interesele conducerii. Nu știm aproape nimic. Ce proiecte se discute, ce decizii se iau, trebuie mai multă transparență în luarea deciziilor. Deci, aceasta vorbește univoc despre faptul că autoritățile locale trebuie să atragă atenția asupra acestui domeniu problematic. Participarea cetățenilor în luarea deciziilor, în ședințele consiliilor locale și să diversifice deci, metodele de transparență a activității, fiindcă unii spun că este Facebook și am plasat Facebook și toată lumea trebuie să știe. Nu întotdeauna, nu toți stau pe Facebook. Trebuie de folosit și televiziunea, și radio, și ziarul, și Facebook-ul, și TikTok-ul, și Instagram-ul, Odnoklassniki, toate care sunt posibile și nu necesită mari cheltuieli, fiindcă cetățenii avem diferiți, avem oameni în vârstă care stau la televizor, la radio, avem tineri care cu telefonul mobil mai mult se informează și așa mai departe. Deci trebuie să ajungem la toți cu informația despre activitate. Chiar și publicitatea stradală, unele panouri care sunt demodate, chipurile, dar ele au rostul lor în preajma primăriei, lângă, să spunem, lângă trotuar, lângă scaune, unde oamenii se odihnesc, în parcuri, scoaruri, citesc despre decizii, fiindcă în chestionarele care vorbea doamna Ianina, într-adevăr, mulți cetățeni nu prea cunosc despre loturile, terenurile publice care sunt supuse privatizării. Ei văd peste noapte că se face o benzinărie.
și nu știau, nu s-au consultat. Pe urmă se încep probleme. De ce în preajma clădirii noastre se face benzinărie și așa mai departe, adică stația de combustibil. Da, tocmai aici vroiam și eu să vă pun o întrebare referitor la infrastructură. Ce probleme au observat cetățenii sau au declarat cetățenii ce țin de construcția drumurilor? Cred că este o problemă la nivel local. Într-adevăr, acest domeniu este unul cu foarte multe probleme și, practic, în toate localitățile am avut opinii foarte critice din partea respondenților la acest capitol. Spre exemplu, cine s-a spus în Cimișlia că nu este clară prioritizarea construirii reparației drumurilor, nu este implicată populația în acest proces. Ar trebui de efectuat lucrări nu doar în centrul orașului, dar și prin străzile din periferie. Mai mult, respondenții din Bălt spun că ar trebui să fie lichidate schemele care majorează costul lucrărilor de construcție, iar drumurile rămân de o calitate foarte proastă. Din Criuleni, respondenții semnalează că drumurile trebuie să fie construite și reparate calitativ, cu tehnologii noi, iar întrucât se fură, trebuie să fie asigurat un control foarte bun al calității executării construcțiilor. Încă un moment foarte important, ca și domeniu problematic, sunt achizițiile publice. Atât respondenții din cadrul intervievării organizate de Transparency International Moldova, cât și rapoartele de monitorizare ale ONG-urilor care au participat la proiectul ghidat de Transparency International au remarcat despre aceasta. Eu am să spun doar două cuvințele din ceea ce au zis respondenții și am să-i transmit stafeta doamnei Maria Zugravu. Spre exemplu, respondenții din Criuleni au zis că pentru a asigura transparența achizițiilor este foarte important ca ele să fie efectuate prin licitații publice, iar autoritățile publice locale trebuie să publice rapoartele despre realizarea contractelor de achiziții. Achizițiile rămân un domeniu puțin transparent, nu se cunoaște suficient despre acestea, întrucât autoritățile publice nu prezintă rapoarte. Așa socot respondenții. Doamna Zugravu, aici aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră ce ține de achizițiile publice. Într-adevăr, ce încălcări la efectuarea achizițiilor publice admit autoritățile? Subiect achiziții publice, de fapt, este foarte, foarte îngrijorător pentru toată societatea. Dureros pentru țara noastră, aș spune eu. Da, exact. Deoarece, iată, chiar dacă luăm din exemplu monitorizării scurt, ceea ce am reușit la nivel de o autoritate publică locală, ne dăm seama că, de fapt, acel plan de achiziții de valoare mică prin legislație tot trebuie să fie elaborat și publicat ca cetățenii să cunoască că, de fapt, instituția respectivă planifică ca să procure exact 1, 2, 3. Ok, atunci când se mai întâmplă că trebuie de modificat bugetul, iarăși se vine cu o informație că suma respectivă ar fi bine să o folosim altă parte, dar este foarte important ca toate aceste date să fie aduse către cetățean, ca el să cunoască, să-și aducă aportul, cunoaște mai bine. Iată, din ceea ce vorbim de achizițiile de valoare mare, da? Am depistat așa o practică că, de fapt, conform planului de achiziții pentru un an întreg, este planificată o sumă. Iau exemplu concret, 300.000. Da? Atunci când autoritatea publică vrea să facă achiziția, ei de fapt divizează suma respectivă în sume mai mici și fac contracte cu valoare mică. Dar aici, iarăși, ne dăm foarte bine seama că, iarăși, este o încălcare. Și cumva se trece cu vederea și nimeni nu spune nimic. Iar furnizorii
de produse. N-au decât să facă înțelegerea cu autoritatea și să furnizeze exact ceea ce... Am observat că și jurnaliștii de investigație fac multe cercetări la acest capitol, investigează foarte aceste probleme și oricum situația rămâne încă problematică la acest capitol. Exact, rămâne problematică atâta timp cât cetățeanul nu are de unde să cunoască ce se petrece acolo, dar atunci când are o posibilitate ca să vadă tot acest, atât raport cât și plan, atunci vin și întrebările. Atâta timp cât tu nu cunoști nimic, nu ai nicio întrebare. Ajunge întrebarea când deja este produsul finit și cineva are de suferit că este un produs necalitativ. Avem cazuri diverse, că s-au îmbolnăvit copiii din cauza calității produselor proaste. Și iată, noi, atâta timp cât nu avem grijă ca să monitorizăm, ajungem că avem de tras ponoase. Asta înseamnă că eforturile de monitorizare a achizițiilor publice trebuie fortificate, că oamenii trebuie să fie informați ce prevede legislația și că trebuie de făcut presiune asupra autorităților publice ca ele să respecte cadrul legal. Iar dacă sunt conflicte de interese atunci când decidenții semnează contracte în favoarea firmelor afiliate despre asta, trebuie de anunțat Autoritatea Națională de Integritate. Ne propunem, poate în continuare, așa vreau să zic, să examinăm această situație și în consiliile locale, pensate, să vedem aleșii locali din localitățile sătești au depus, vor depune în acest an sau nu, fiindcă spuneam că nu putem să fim pe jumătate corecți, trebuie să fim ori corecți, ori încălcăm legea. Cum spunea regretatul Nicolae Dabija că un împărat întreabă pe un profesor cât este 1 plus 1 și el spune că 2, nu, este 11. Și l-a pus în temniță fiindcă nu-i de acord cu împăratul. Au trecut vreo 4 ani, vine alt împărat în locul acela și îl scoate pe ăsta, zice, bă, te-a pedepsit pe nedrept, cât este 1 plus 1? Ăsta spune că 2. Nu, e 3. Nu, e 2. Nu, e 3. Iată, vezi cum ești, eu te-am scos din pușcărie, dar tu trece înapoi în pușcărie. Deci nu putem fi noi pe jumătate corecți, chiar dacă cineva spune că duceți și controlați corupția în Parlament, în guvern, în altă parte, numai nu la noi aici, la Cimișlia, sau să spunem la Rezina, sau în altă parte, că nu este corupție la noi. Nu e corect. Fiecare trebuie să începem de la sine, de la fiecare persoană în parte. Și anterior spunea de achiziții publice Maria, mi-am adus aminte că și la Cimișlia, de exemplu, nu este reprezentantul ONG-ului în grupul de licitație. Adică societatea civilă nu participă într-un fel sau altul la aceste proceduri de achiziție. Sunt și lucruri bune, de exemplu 80-100% aproape se fac online licitațiile deja, situația asta COVID. Și aici factorul uman se exclude într-un fel. Și asta, pe de o parte, cum spunea doamna Lidia Carașiu, când bate vântul, unul se plânge că bate vântul, altul începe să facă mori de vânt, să câștige bani pe asta. Așa și noi trebuie să luăm și ce e bun. Iată aceste licitații online, care de fapt exclud într-un fel factorul uman, când cineva trebuie să aducă în plic aceste oferte și așa mai departe. Eu doresc doar să menționez că combaterea corupției deja a devenit ceva așa greu de spus cetățenilor. Cetățenii au obosit, fiindcă noi o combatem cam de vreo 30 de ani. Dar se vede că asta este un lucru permanent. Și poate altfel trebuie de schimbat metodele, dar din moment am observat ce nu se vorbește despre asta sau nu se discută, apar aceste acțiuni de corupție sau precorupție și așa mai departe. Deci, probabil că nu o să fie așa o zi când am spus că definitiv s-a dezrădăcinat actele de corupție. Mai ales în situația Republicii noastre, unde
cei de la sate au de unde lua exemplu, de la cei care din guverne, de la bănci, de la parlament și așa mai departe, care este o corupere și politică și economică. Nu vom încerca astăzi să facem pe această cale un fel de critică în adresa lor, dar ei toți sunt în vizorul nostru, celor din sate, din orașe, și noi tot ne uităm cum procedează dumnealor și vrem să luăm exemplu, dar un exemplu bun, sigur. Dacă, din câte a zis mai sus doamna Spinei, scopul acestei chestionări a fost ca să vedeți și care ar fi aprecierile intervievaților referitor la profesionalismul primarilor, a consilierilor locali. Ce ne-ați putea spune aici? Sunt și anumite aprecieri din partea intervievaților? Da, bineînțeles. Eu cred că și aleșilor... Avem și lucruri bune până la urmă. Eu vreau să remarc că e un subiect care întotdeauna incită curiozitatea atât a cetățenilor cât și a aleșilor locali, a primarilor și a consilierilor. Ce putem să spunem în acest sens? Că respondenții apreciază de regulă profesionalismul primarilor mai înalt decât pe cel al consilierilor locali. Iar în profilul localităților, cele mai bune păreri în acest sens le-au respondenții din Criuleni și din Cimișlia. Atunci ne punem întrebarea, există rezerve în sporirea profesionalismului la consilierii locali? Ce trebuie de făcut? Sau ce s-ar putea de făcut? Bineînțeles că ar trebui de instruit, de organizat seminare, instruiri pentru aleșii locali, pentru a-i familiariza mai bine cu legislația din domeniul de competență, dar și cu legislația care ține de acces la informație, transparență în procesul decizional, integritate, după cum am spus noi acum, referitor la declararea averilor și intereselor personale și conflictelor de interese. Momentul despre care m-ați întrebat, dar ce e cu încrederea? Care sunt aprecierile respondenților în acest sens? Deci și încrederea respondenților în primari este la fel mai înaltă decât încrederea respondenților în consilierii locali. Și aici înțelegem că primarul este unul, iar consilierii locali sunt mai mulți. Uneori, mai ales în sate, din câte cunoaștem, cetățenii locuitori nici nu cunosc cine sunt acei consilieri, din păcate, da? Și de aceea ei, adică cumva comunică mai mult cu primarul. Absolut corect. Și atunci, ce ar trebui să facă consilierii locali? Consilierii locali ar trebui să fie mai vizibili, mai vocali, să se întâlnească mai des cu cetățenii pentru a le povesti despre ceea ce fac ei în Consiliul Local. Și asta ar putea cumva schimba situația în mai bine. Vroiam doar să continu gândul doamnei Iana, fiindcă pentru aceasta, în primul rând, consilierii trebuie să fie abilitați pe domeniu, să cunoască ca să aibă ce disemina către locuitori. Ca atâta timp cât ei, o bună parte, participă la deciziile Consiliului fără a avea cunoștință în cauză doar pe spusul primarului sau a altui coleg sau a partidului, atunci avem ceea ce avem și netransparență, atât din partea consilierilor cât și autorităților. Dar, după cum am și spus eu, în orașul Cimișlia și în orașul Criuleni, opiniile respondenților privitor la încrederea în primar sunt mai înalte decât în Șoldănești și Bălți. Spre exemplu, cei din Cimișlia, în jur de 80% au încrederea înaltă și medie în primar, pe când în consilierii locale încrederea medie au circa 60% din respondenți. Eu doar să completez că în sondajul care l-am făcut noi, 50 de chestionari cu aleșii locali,
undeva 80% apreciau pozitiv activitatea lor, iar în sondajul de 101 respondent a cetățenilor cam s-a scăzut această apreciere până la 60, adică oamenii nu chiar așa de mult laudă, deși, mă rog, probabil că aleșii locali, funcționari, cunosc mai mult despre activitatea primăriei, poate și alte domenii. Vreau să spun doar că sunt destul de binevenite aceste interviuri și aceste date și ele trebuie luate ca o rectificare a activității de către primari, de către aleșii locali, fără supărare, fiindcă așa sunt percepuți în aceste sondaje în privința, eu știu, mentalitatea cetățenilor. Și deseori de aici reușim să facem deci, niște schimbări în transparența activității, eu știu, mai des să vorbim, să comunicăm cu cetățenii, întâlniri cu cetățenii la televizor, în ziar, pe rețele sociale și așa mai departe. Deci, eu așa am înțeles că cei de la Cimișlie au fost impresionați și entuziasmați de aceste date ale interviurilor desfășurate de Transparency International. Pentru și noi am făcut o emisiune. Domnule Andrei, noi nu putem să spunem că sunt entuziasmați. Pur și simplu, situația la acest capitol este relativ mai bună decât în alte localități. Asta nu înseamnă că nu există rezerve pentru a schimba starea lucrurilor spre bine. Eu presupun că au fost și anumite doleanțe. Ce informații sau acces la care informații ar vrea locuitorii sau oamenii să afle? Mă refer la activitatea APL-urilor, desigur. De fapt, fiecare dintre noi este interesat să aibă acces la anumite informații. Și despre apele, și în afara apele, în general, informații. Deci, o asemenea întrebare am adresat-o și noi respondenților. La ce informații ați dori să aveți acces? Și aici, pe totalul localităților, respondenții sunt mai interesați să aibă acces la date despre acele proiecte care se realizează în localitate. Spre exemplu, dacă se repară un drum sau se construiește o școală sau se repară o grădiniță sau mai știu eu apeducte, cetățenii vor să afle dacă au fost careva controale în autoritățile publice locale sau audituri și cu care au fost rezultatele, ce măsuri au întreprins autoritățile pentru a îmbunătăți situația. Oamenii vor să afle care au fost deciziile luate de Consiliul Local sau de primar, rapoartele care au fost, rapoartele de activitate ale autorităților publice locale. Vreau să remarc că printre interlocutori au fost și probleme și persoane care vor să cunoască care sunt cheltuielile instituțiilor de învățământ, cum și cui le-au fost repartizate calculatoarele pe timp de COVID, care este planul de dezvoltare a autorităților locale în perspectivă, multe chestiuni care sunt interesante și suscită curiozitatea, interesul localnicilor. Doamna Spinera, ce tematici de instruire, seminare au fost solicitate? Aici, în toate, absolut în toate autoritățile publice, respondenții au solicitat instruire la subiecte juridice. Cum să-ți apere drepturile, cum să-ți scrie o petiție, unde și cum să te adresezi într-o instanță. Și aici, în opinia noastră, ar fi o soluție ca autoritățile publice locale să apeleze la susținerea parajuriștilor. Întrucât în Republica Moldova avem o rețea de parajuriști. Printre alte subiecte solicitate de respondenți sunt serviciile medicale care sunt prestate în baza poliței de asigurare obligatorie, serviciile publice, inclusiv cele online și modul lor de accesare, calcularea pensiilor, asistența socială. Doamna Zugrava, aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, cine ar trebui să informeze populația despre cum trebuie să comunice corect autoritățile?
Rolul respectiv, bine, este atât a statului cât și a întregii societăți, să-i spunem așa, și atât societatea civilă, vorbim, organizațiile non-guvernamentale specializate pe domenii diferite ar putea veni cu un ajutor, suport către autorități, dar cum a menționat doamna Iana despre funcția parajuristului, atunci, la nivel național, există o rețea de parajuriști, în mediu anual sunt 52 la număr, dar ei, la sigur, nu pot să acopere întreaga Republică, fiindcă ne dăm seama că nu există în toate comunitățile. Dacă vorbim de regiunea Criuleni, avem doar 2 parajuriști și exact avem 25 de primării. Regiunea este și raionul Dubăsari, care acoperă 11 localități și iarăși am venit noi că suntem totuși în cea mai apropiată locație și vă dați seama că e foarte greu. Aici ar veni întrebarea către Ministerul Justiției și acel Consiliu Național de Asistență, ca împreună să se ia o decizie și că deja este constatat faptul că aceste servicii ale parajuriștilor sunt de o valoare foarte mare, fiindcă ele sunt gratuite și au acces toți cetățenii și acum, chiar și în perioada de pandemie, fiecare ne dăm seama că cumva statutul financiar este pentru fiecare în parte o problemă. Și atunci acest parajurist, dacă ar exista în fiecare comunitate, ar fi un ajutor atât pentru autoritatea publică locală, cât și pentru cetățeni. S-ar crea niște sinergii foarte bune și noi avem de moment acea deficiență și acel nou cod civil apărut din data de 1 martie 2019, care este o provocare totală, atât pentru specialiști cât și pentru cetățeni. Și iarăși deplasările din teritoriu față de centrele raionale sunt extrem de costisitoare pentru unele categorii de populație, dar aici ne întâlnim cu accesul rezervat la serviciile notariale, să le spunem așa, sau atitudinea neprietenoasă a autorităților, când nu este acea comunicare ca la urechea cetățeanului să ajungă de fapt că el, atunci când s-a întâlnit cu problema dreptului de proprietate sau a succesiunii, a moștenirii sau nu i-a fost achitat salariul sau altceva, atunci când este direcționat sau a primit o informație ca exact de făcut pasul 1, 2, 3 și poți să-ți soluționezi problema, atunci e bine pentru toți. Dacă există această lipsă, cum a zis, de parajuriști, nu există în localitate, în comunitate un parajurist, unde să te adreseze? Sau ne vine în ajutor aici internetul, paginile oficiale autorităților? Dar există și o asociație creată, Asociația Națională a Parajuriștilor, care de fapt administrează o pagină web, parajurist.media, unde fiecare cetățean din orice colț al lumii poate adresa întrebarea și primi răspunsul. Dar aici vă dați seama că atunci când consultația sau acea asistență juridică primară este făcută doar online, ea se pierde din calitate. Că dacă vorbim de momentele juridice, este foarte important ca să vezi actele, fiindcă acel cetățean, acel beneficiar, când îți relatează ție problema, el de fapt o spune cu emoțiile care le are în suflet și nu conform actelor pe care le deține. Și atunci când
Eu, personal, din experiența deja care o am și care am văzut foarte clar că este important să fie consultațiile fizice, tet-a-tet, atunci e cea mai bună soluție. Dar aici este o temă pe acasă, cum am spus, către Ministerul Justiției și Consiliul Național, ca cumva să creeze acele locuri, să ofere acele locuri de parajuriști și să fie încurajate autoritățile ca să disemineze informația dată către cetățeni, că oricum, din fiecare comunitate se găsește o persoană care ar putea oferi aceste servicii. Și ele ar fi la zi și ar fi foarte utile pentru fiecare dintre ei. Astfel, noi ajungem la concluzia că acea rețea de parajuriști despre care povestește doamna Maria Zugravu ar trebui să fie o preocupare a autorităților, ca ea să poată fi extinsă și totodată parajuriștii ar trebui să vorbească despre instrumentele de comunicare cu potențialii beneficiari de aceste servicii. Vorbind acum de perioada COVID, într-adevăr, ar trebui să se dea prioritate online-ului, internetului. Înțeleg că sunt anumite deficiențe, dar anume internetul ar permite de a asigura accesul la aceste informații a unui număr mai mare de persoane care au nevoie de consultanță juridică. Da, noi vorbim atunci persoanele care au acces, dar de obicei cea mai mare nevoie o au categoriile din social vulnerabile sau defavorizate sau cu risc de excluziune socială. Și atunci vă dați seama că ei de fapt nu au acces la aceste utilități, la aceste tehnologii și cumva... Asta înseamnă că mai avem foarte multe teme pe acasă de făcut. Da, o altă temă pe acasă, chiar dacă vorbim de extinderea rețelei de parajuriști, este de gândit și aici, pentru că salariul oferit parajuristului este destul de modest și atunci iarăși are de pierdut doar statul. Totuși, doamna Spinei, cu ce recomandări vine Transparency International Moldova în acest context? Ceea ce vreau să vă spun că, înainte de a menționa despre recomandările pe care le-am făcut, că această notă informativă pe care am întocmit-o noi, am expediat-o la primarii orașelor Bălți, Criuleni, Șoldănești și Cimișlia, în speranța că domniile sale vor lua atitudine de acele probleme pe care le-au semnalat respondenții, vor susține interesul și disponibilitatea oamenilor de a participa la luarea deciziilor și de a soluționa problemele comunității. Acele recomandări cu care am venit noi au fost inclusiv bazate pe doleanțele interlocutorilor noștri. Ce considerăm noi necesar de a face la nivel de autorități publice locale? În primul rând, bineînțeles, e nevoie de o familiarizare a aleșilor locali, a angajaților în autoritățile publice locale la subiecte ce țin de accesul la informație, transparența decizională, integritatea, așa cum am spus despre declararea averilor și intereselor personale și tratarea conflictelor de interese. Este nevoie de sporirea transparenței autorităților publice locale și aici sunt foarte multe modalități despre care a vorbit inclusiv domnul Andrei Bargan. Noi vorbim de dezvoltarea și actualizarea paginilor web și plasarea pe aceste pagini anume a acelor informații pe care le solicită respondenții, cum ar fi proiectele desfășurate în localitate, rezultatele controalelor și auditurilor, rapoartele de activitate și multe alte informații. E nevoie ca aleșii locali, ca primarii, să fie mai activi, să participe la emisiuni TV și radio, să poată răspunde în direct la întrebările localnicilor și, bineînțeles, că e nevoie de instalarea și mai multor panouri informative
cu actualizarea pe ele a informațiilor despre activitatea APL, difuzarea informațiilor prin rețele de socializare. Asta la capitolul acces la informații. Dar, după cum am spus, o problemă e respectarea cadrului legal privind transparența decizională. E o problemă a noastră a tuturor, întrucât autoritățile nu respectă, iar oamenii nu sunt bine informați și sunt destul de pasivi. Deci, ar trebui ca autoritățile să respecte toți pașii care sunt prevăzuți în cadrul legal, să desfășoare regulat dezbateri, să informeze populația despre inițierea elaborării deciziilor, să ofere accesul la proiectele documentelor, inclusiv la documentele aferente, dacă e vorba de o expertiză sau de un punct de vedere financiar privind cheltuielile care le comportă un proiect sau altul. E nevoie ca autoritățile să anunțe despre ședințele și să invite la aceste ședințe și să ia atitudine de propuneri, iar atunci când le refuză, să explice de ce aceste propuneri nu sunt luate în considerație. E nevoie ca în autoritățile publice să fie asigurată funcționarea sistemului de control intern și audit intern, fiindcă anume acestea pot preveni și ajuta la identificarea eventualelor abateri în utilizarea mijloacelor financiare și patrimoniului public. Și, bineînțeles, trebuie aplicate politicile anticorupție. La întrebarea ce ar trebui de făcut pentru a îmbunătăți starea de lucruri în localitate, respondenții din Cimișlia susțin că primarul și APL trebuie să lucreze pentru oameni, trebuie să fie publice planurile și rapoartele de activitate, mai mult control din partea societății civile. Totodată, promisiunile făcute trebuie îndeplinite, în caz contrar, populația va pierde încrederea în APL. Rapoarte despre activitatea autorităților pe pagina web a primăriei. Oamenii din Craiuleni doresc să fie angajați profesioniști în serviciul public care vor avea capacitatea să aducă schimbarea. Aleșii locali, primarul, viceprimarul, consilierii au nevoie de aprofundarea cunoștințelor în domeniul transparenței decizionale, să se termine odată cu conflictele de interes, corupția și indiferența, iar intervievații din Șoldănești susțin că aleșii poporului nu trebuie să uite că trebuie să lucreze pentru binele oamenilor. Vrem să avem aleși locali și funcționari publici competenți și responsabili. E nevoie de mai multă transparență în activitatea APL. Autoritățile să raporteze ce au făcut concret și să nu spună povești în campanii de alegeri. Cei de la Bălți își doresc de a fi angajați în funcții publice mai mulți tineri onești care doresc să se implice și să contribuie la dezvoltarea localității. Primăria și Consiliul Municipal trebuie să lucreze pentru popor. Trebuie să ne gândim bine atunci când alegem candidații. La fel este necesară susținerea reciprocă a autorităților și cetățenilor, implicarea în diferite proiecte care ar putea aduce mijloace financiare suplimentare în localitate. Mulțumim tare mult pentru participare, mulțumați invitați, vă mai așteptăm la noi desigur că, iar vouă, stimați telespectatori, mulțumim pentru atenție. Nu uitați, un om informat este un om protejat. Toate bune să aveți, rămâneți cu Canal Regional. La revedere!